Salut, prieteni! În video de astăzi nu o să vă arăt niciun pește, o să vă arăt o montură de staționar. Mi-au cerut-o foarte mulți să vă arăt cum fac eu montura asta de pescuit la fund cu plută de fund. Plutele astea, plute subacvatice, sunt de diferite gramaje, de 10 grame, 40 de grame, 60 de grame. De ce se folosesc chestiile astea? Mulți nu au înțeles de ce se folosesc. Pescari din vestul Europei, deja de 20 de ani, care s-au dedicat pescuitului staționar la somn, au început să folosească plutele, să-și ridice momeala de pe fund și au văzut că au mai multe prezentări, mai multe atacuri, pentru că somnul mănâncă de jos în sus. Nu mai pescuim ca în anii 90, acum așa se pescuiește. Și eu am fost neîncrezător la început și cu timpul mi-am încercat o lansetă, am avut atac, am scos pește la poză, acum nu mai așa pescuiesc. Când dau la staționar la fund, tot timpul folosesc plute din astea subacvatice. O să vă arăt cum fac eu montura. De obicei fac montură dintr-o ancoră și un cârlig. Se poate face două ancore, două cârlige. Eu așa folosesc la mai multe variante. Și cu pește viu, pește mor, buchet de râme. Voi folosi un cârlig de mărimea 6/0 și o ancoră de mărimea 3/0. Un textil, folosesc un textil de 1,2 mm ca înaintaș. O să-mi tai o bucată de aproximativ 1,5 m, 1,5 m, 2 metri, depinde, cam așa fac eu monturile. Voi folosi nodul fără nod. Știu să fac mai multe noduri, dar ăsta mi se pare mie cel mai simplu. Când l-am învățat cu peste 10 ani în urmă, mi-a plăcut foarte tare. Ok, deci pe firul principal, la o extremitate, facem un simplu nod de siguranță. Așa. Luăm ancora, introducem prin ochetul ancorei și nodul ăsta de siguranță îl blocăm aici între două brațe. Îl blocăm și acum ne ducem cu spire în spate, una lângă alta. Nu e o regulă, nu trebuie să numărăm spirele, ne ducem cu spire, să zicem cam până ajunge firul cam în dreptul vârfului brațelor ancorei. Și acum ne ducem cu o spiră, două în spate și introducem cealaltă extremitate a înaintașului prin ochet, strângem și ăsta e nodul fără nod la ancoră. Acum, aici putem să pescuim cu ea așa sau putem să punem o bucată de furtun din ăsta de silicon, ca să protejăm în drill de dinții somnului, să protejăm totul. Acum o să fac și cu bucata asta. Deci ăsta e scopul pentru care vedeți monturi făcute cu chestia asta. Nu e umezim cu salivă, nu e neapărat nevoie. Dar uite, acum o să vă arăt. Și montura noastră va arăta așa. Deci asta nu e neapărat indispensabil, se poate cu sau fără. Acum vom lega cârligul nostru. Atenție la cârlige. Nodul ăsta care vi-l arăt eu, nodul fără nod, țineți minte, vedeți cârligele astea, ăsta aici e totul unit, aici e sudat. Și ăsta aici unde e îndoit, pe partea asta nu e sudat. Când faceți nodul fără nod, atenție mare, introducem din spate în față firul. Lăsăm cam, să zicem, 20-25 de centimetri și când ne ducem cu spirele în spate, nu mă duc pe partea asta unde nu e unit. Încep cu spirele de pe partea asta unde e totul sudat și în felul ăsta, dacă aș pune de aici, poate s-ar deteriora firul și se rupe montura. Și mă duc cu spire în spate, una lângă alta, fără să le număr, cam așa, până ajung cu spirele în dreptul vârfului, cam așa. Acum mă mai duc o spiră, două în spate, introduc tot din spate în față și nodul nostru fără nod va arăta așa. Acum, hai să-i punem și aici o bucată de furtun din asta, să protejăm totul. V-am spus, nu e indispensabil, asta așa ca o măsură de siguranță în plus. Umezim întotdeauna cu salivă ca să intre mult mai bine.
aici, cu puțină forță, rotim. Și așa am protejat și partea asta. Am protejat nodul de dinții somnului. Ca să reducem lungimea aici, dacă avem o momeală mai mică, dăm aici spire după cârlig și vedeți că am redus totul. Se pot da spire, vedeți, în funcție de peștele momeală. Sau de, eu cu montura asta dau și la buche de râme, la coropișniță, la lipitoare, deci aceeași montură, pește viu, pește mort. Bun. Acum trebuie să introduc o plută de fund din asta, o plută subacvatică, dar îmi trebuie niște stopere. Cum îmi fac stoperele? Tot așa dintr-o bucată de furtun din asta. Am tăiat o bucățică. Introduc firul pe aici. De obicei la 10, 15, 20 de centimetri maxim pun de cârlig, pun pluta de fund. Introduc din nou firul. Da. Firul prin furtun, ceva de genul. Așa. Și ăsta e stopărul meu, pe care acum îl strâng și arată așa. Voi pune pluta. În cazul de față am una de 10 grame. Și trebuie să-i mai pun un stopper și pe partea asta, că e culisantă. Și tot timpul trebuie stopper. Tot așa. Iau o bucată de furtun. Ce furtun aveți pe acasă? Introduc firul prin furtun. Îl duc aici aproape. Da. Introducem cealaltă extremitate. Uite așa. Și ăsta e stopperul nostru. Și va arăta așa. Bineînțeles că cu forță, vedeți, se duce în sus, în jos. Și în partea aceasta voi face o simplă buclă dublă. Deci am făcut așa o chestie, dau o dată prin buclă și încă o dată. O buclă dublă. Aici. Voi face întotdeauna, fac nod de siguranță, întotdeauna, când pescuiesc la somn, întotdeauna nod de siguranță, pentru că nu se știe niciodată dacă cumva nodul tinde în drill, în tensiune să se desfacă, ajunge totul în nodul ăsta și aici se oprește tot. Ok. Deci asta e montura noastră pe care o puteți da la mai multe momeli. Cum v-am zis, pește viu, pește mort, coropișniță, buchet de râme, nu trebuie să faceți alte monturi. Mărimea plutei de fund asta se pune în funcție de mărimea momelei. Trebuie să punem o plută de fund din asta cât mai mică posibil ca să vă ridice momeala voastră așa oarecum pe diagonală. Să nu dacă puneți o plută prea mare, o să vă ridice în lumânare și nu stă natural, nu e bine. Deci trebuie în o plută cât mai mică posibil, să se ridice momeala așa, să zicem natural, pe diagonală. Bun, și acum odată ce am făcut montura, o pun direct la lansetă. Asta e agrafa de pe lansetă, o agrafă de dimensiuni generoase. Și când pescuiesc la fund, dau așa, deci e aici agrafa mea, nodul, aici fac nodul uni sau palomar, depinde. Am o bilă de cauciuc și sibumul ăsta, chestia asta de plastic, bila de cauciuc aici să protejeze la nod, chestia asta de care atașez plumbul. Plumbul, vedeți, aici l-am atașat, așa se atașează clasic, dar eu, am mai spus eu pe un video, atașez plumb legat cu o bucată de mono. Leg cu o bucată de mono, în cazul ăsta am 5 cm, 5-10 cm și dacă cumva montura noastră va sta așa în apă, nu? O ridică pluta de fund, o ridică în sus. Și dacă cumva mă agăț, se agață plumbul, când rup o să pierd numai plumbul, nu pierd toată montura.
Se poate, bineînțeles, pe linia principală se poate folosi și un plumb inline, un plumb în linie, dar dacă cumva vă agățați, o să pierdeți tot, o să rupă de aici firul. Pe când folosind chestia asta o să pierdeți decât plumbul, dacă vă agățați între bolovan sau... Bun, eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, o să vă rog să dați o abonare, să apăsați pe clopoțel și hai cu mine la pescuit!